Stimați telespectatori, bună seara și bine v-am găsit. Sunt scriitorul Pavel Coruț, moderatorul acestei emisiuni Ferește către viitor. În această seară am ca partener de discuție în prima parte pe domnul jurist Liviu Raciu, un tânăr care a îndrăznit să înființeze un ONG de viitor intitulat Frăția Creatorilor Morali Români. Vă propun ca înainte de a intra în discuție să ascultăm un fragment dintr-o rugă scrisă de mine și interpretată de către cântărețul folk Daniel Avram din Alba Iulia. Cobor, Doamne, sus în altul cerului, la vama văzduhului, inima românului stă în fața Domnului. Cobor, Doamne, în jos de soare, să vezi neamul meu cum moare, cetuit precum o fiară în cătușă de ocară. Dă-ne, Doamne, o țară în cer. Nu vezi cum românii pierd umiliți și obidiți și vânduți pentru arginți. Cetuit precum o fiară în cătușă de ocară, cetuit precum o fiară. Dă-ne, Doamne, o țară. Stimați telespectatori, vă propun ca înainte de toate, împreună, să supunem pe tânărul jurist la un tir încrucișat, în așa fel încât să ne explice de ce un tânăr care este proaspăt căsătorit, care așteaptă un copilaș, care are o poziție economică bună, care are socrii cu o poziție economică bună, care are părinții cu o situație economică bună, își consumă timp, energie și bani pentru a înființa încă un ONG. Domnule Liviu, nu vi se pare că sunt cam multe ONG-uri în țara noastră? Mai întâi de toate, bună seara, domnilor și domnilor, și într-adevăr, domnule Coruț, aveți dreptate, sunt multe asociații existente, multe grupuri de interese. Cred că totuși noi venim cu ceva nou, cu ceva, a spune, de viitor și, într-adevăr, am multe preocupări în această viață, dar cred că una foarte importantă este cea de a trezi și alți români, pentru că așa se numește și asociația, Frăția Creatorilor Morali Români, și nu din România neapărat. Deci ne adresăm în primul rând românilor de pretutindeni. Ne interesează ca toți românii să înțeleagă ce vrem noi să facem. Și este o asociație de non-profit, este o asociație socială cu scopuri economice și am dorit să fim auziți și să ne auzim și prin aceste emisiuni pe care le promovați dumneavoastră, și eu știu să atragem cât mai mulți oameni de bine din această țară, fără de vreo tentă peiorativă când spun oameni de bine, ci oameni care să dorească să avanseze economic și moral. Este puțin deocamdată ce ați spus. Gândiți-vă că în România există 3-4 milioane de tineri, dintre care mai mult de jumătate au sau nu au loc de muncă de pe zi pe alta, au sau nu perspective de viitor. Cum vă gândiți să acționați la începuturi, acum? De câte știu, ați început pe internet. Da, acolo m-ați cucerit și pe mine, pe cinstite. Da, are o poveste interesantă această asociație, în sensul că a pornit de la un grup de oameni pe internet, așa cum sunt multe forumuri. La un moment dat v-am atras atenția și dumneavoastră și altor figuri reprezentative ale societății românești și ați achiesat, ca să zic așa, să veniți alături de noi și să ne sprijiniți în acest demers. Practic, totul a pornit de la un grup unit de oameni care gândeau aproximativ la fel. Evident, nu toți suntem la fel, dar în primul rând gândim pozitiv, gândim spre viitor și, nu înainte de toate, vrem să avem cu toții o situație economică bună pe ce primează în zilele noastre.
Pe mine m-ați cucerit prin faptul că v-ați asumat trecutul. Voi ați fost cei care, în nenumărate rânduri, ați prezența Sarmii Segetuza, ați făcut intervenții pentru conservarea trecutului nostru, pentru dezvoltarea cunoașterii în acest domeniu, dar n-ați uitat că din trecut trebuie să învățăm pentru viitor și că noi trebuie să pășim cu mult curaj treapta care ne desparte de un viitor mult mai civilizat și mai demn, că trebuie să construim pentru copiii, nepoții și strănepoții noștri o Românie modernă, prosperă și unită, integrată într-o mare patrie numită Republica Federativă Europa, Statele Unite Europene, Europa Unită, Uniunea Europeană, cum o să zică. Poate chiar o să zică cumva Uniunea Euroasiatică, ceea ce ar fi foarte bine pentru că s-ar elimina toate pricinile de război dintre noi și ruși. Respectiv, rușii au aliați, dacă ați observat în ultimul timp, ce s-a semnat, ce pactul s-a semnat, au aliați chinezii. Sunt multe jocuri de interese, într-adevăr. Dacă am născut copii, trebuie să le asigurăm o viață sănătoasă, demnă și pașnică. Noi nu am născut pentru luptă. E adevărat că există și un cântec că noi naștem copii pentru luptă. Eu spun că noi naștem copii pentru cunoaștere, creație și comportare morală. Exact. Ce părere aveți de această idee a mea? Exact asta vreau să... Ca președinte al acestei asociații, într-adevăr. Al acestei asociații la care, pe cinstite, am aderat și eu, au aderat și alte personalități. A aderat, de exemplu, domnul profesor doctor Traian Stănciulescu de la Iași. A aderat, de asemenea, necondiționat, general doctor Emil Străinu. Da, exact. Și sau domnul general în rezervă, care este simpatizant, Mircea Chelaru. General în rezervă, Mircea Chelaru, este simpatizantul nostru și este și președintele Ligii Românilor de Pretutindeni. Deci, cumva, a venit timpul, simțiți și dumneavoastră ce simt și eu, a venit timpul ca războiul românilor împotriva românilor să înceteze și să se unească toate mișcările curate din România într-o mișcare amplă de regenerare spirituală a României. Asta vreau să punctez și eu. Deci asociația este deschisă și conform normelor legale, dar și conform normelor morale de la 18 ani până la o vârstă nelimitată. Deci poate veni oricine alături de noi și mai ales dacă este cucerit de mesajul pe care îl transmitem tuturor. În sensul că așa cum spunea un bun prieten al meu, Vlad Macarescu, pe care a spomenit vis-a-vis de Sarmii Segetuza, trebuie să ducem o făclie din punctul A până în punctul B. O făclie a cunoașterii. E o sintagmă simplă, ușor de înțeles. Deci, practic, trebuie să luminăm pe cei din jurul nostru sau poate chiar mai mult decât atâta, să reușim să le imprimăm și lor acest mesaj, să înăbușim această, eu știu, râcă care există uneori între români și în același timp să reușim să mergem împreună către un scop nobil. Un scop economic, în primul rând, pentru că trecutul este trecut, iar viitorul chiar depinde de ceea ce facem noi în continuare. Sunteți amabili să le spuneți telespectatorilor interesați de a ne cunoaște, am spus și eu pentru că m-ați ales președinte de onoare, sunteți amabili să ne spuneți unde vă găsesc cei care vă caută, un site, un Facebook, nu mai se pune problema, e site deja. Da, în primul rând ne vor găsi pe asociația.frățiacreatorilor.ro. Este un subdomeniu pe internet al asociației noastre care se numește simplu frățiacreatorilor.ro. Deci asta este site-ul inițial, iar ne veți găsi și puteți completa chiar un formular de aderare, repet, pe asociația.frățiacreatorilor, într-un cuvânt, .ro. Bun. Ce vreau să vă întreb? Sunteți la început de drum. La început de drum, în mod inerent, apar și greșeli, apar și contradiceri. Contradicția este de izvorul dezvoltării, totuși, ascultați și din stânga și din dreapta ce se spune. Întrebarea este care sunt primele obiective ale asociației acum că ați obținut recunoașterea juridică, respectiv înscrierea în registrul ONG-urilor.
primele obiective de îndeplinit. Da, într-adevăr, acesta a fost un prim pas cu ușoare piedici inerente acestui proces de formare a unei asociații, iar principalele noastre obiective este sau unul dintre principalele obiective este să formăm un grup unit de oameni, pentru că de asta se numește și frăție, doar la asta ne referim. Un grup unit de oameni cu aceleași interese. Și să ne folosim de tot ceea ce înseamnă fiecare dintre noi. Unul este pe plan social. Eu știu lucrează ca profesor. Unul este de jurist, exact cum sunt și eu. Unul este pe plan economic, lucrează într-o bancă. Vrem să colaborăm. Aveți și fermieri de bună calitate, am văzut. E adevărat, e adevărat. Aveți comercianți de bună calitate. Asta este unul dintre, într-adevăr, aveți inventatori de bună calitate, inclusiv un inventator foarte bun. E vorba de domnul profesor dr. Constantin Antohi și a manifestat dorința să vină alături de noi. Este foarte interesant și chiar ne bucurăm. Funcționa activitatea acestei frății și a face-o mai pragmatică. Mi-a plăcut la dumneavoastră termenul de frăție, deși unele persoane voiau să facă niște conexiuni logice între cuvântul frăție și o anumită politică a unor partide de dreapta sau de stânga, nu știu precis. În orice caz, cuvântul frăție pentru mine a însemnat că ne unim nu numai în jurul idealurilor de libertate, pace, prosperitate pentru națiune, ci și ne unim și sufletește. Adică prin sentimente, suntem ca frații. Sărim toți pentru unul pentru toți. Chiar dacă uneori mai suntem înșelați. Știți ce dumneavoastră, că eu am sărit pentru cineva, am avansat o sumă mărișoară de bani și până la urmă s-a dovedit de încredere. Nu are rost să vorbim despre acesta. Este inerent ca în frăție, în faza inițială, să apară și persoane dornice de a tărî această asociație curată către partide politice. Asta vreau și eu să punctez. Deci chiar vreau să punctez lucrul acesta. În primul rând, suntem o asociație civică. Deci în niciun caz nu vrem să facem politică sau să facem, eu știu, o apartenență religioasă la această asociație. Este o asociație scurt, non-profit, dar bazată pe interese civice și economice. Asta este mobilul nostru și scopul nostru. Că despre oameni a spuntat un pic mai devreme și chiar vreau să reiau ideea. Într-adevăr, avem și tineri și de vârsta a treia care vor să cultive terenurile țării noastre, deci vor să fie fermieri, vor să acceseze programe europene. Asta e un lucru foarte, foarte important în obiectivele asociației noastre. Și eu personal, ca și alți colegi, voi consilia special pe acești oameni care vor să acceseze aceste programe europene. Practic, asta e ultima avuție a țării noastre rămasă și care poate fi perpetuată și practic valorizată și este vorba de pământ. Deci, chiar dacă sunt un orășean, jet be jet, tot știu ce înseamnă de lucrul pământului. Chiar am avansat un program pentru tinerii fermieri și l-am derulat. Am vrut să văd despre ce e vorba, am vrut să mă informez la fața locului, să pot da mai departe ceea ce știu eu către oamenii interesați. Din ce am observat eu până acum, unele asociații au fost înființate cu bună credință, unele ONG-uri cu bună credință, cu dorință de a face mai mult și mai bine pentru prosperitatea neamului, pentru culturalizare, pentru ridicarea demnității, a comportamentului civilizat. Însă, cu timpul, au ajuns, datorită nevoilor financiare, să fie sponsorizați de stat, care implicit duce la o sponsorizare politică, statul este condus de un partid politic, fie să fie sponsorizate direct de partidele politice. Cum veți rezolva problema să nu ajungeți la fel ca unele, că nu sunt toate, nu putem spune toate, ca acele ONG-uri care au ajuns să fie sponsorizate și să prezinte un punct de vedere politic și numai același. Noi avem dreptul, zic eu, cred, și să vedem dumneavoastră care juriști ce spuneți, noi avem dreptul de pe poziția de asociație non-profit a tuturor cetățenilor români, indiferent de etnie, rasă, religie,
sex și așa mai departe, de a munci, inclusiv muncă patriotică, și până la a judeca faptele celor care ne conduc. Da, e adevărat. E nevoie de acest judecător numit asociație civică. Întotdeauna într-adevăr, întotdeauna asociațiile civice vor da o măsură a societății românești. Deci oricum am vrea noi să fim reprezentați în plan politic sau economic, până la urmă asociațiile acestea vor da pulsul, bineînțeles și cu, să zicem, unele sondaje de opinie corecte, deci nu mă refer la sondajele de opinie politice, de sondajele de opinie corecte care să dea o valorizare a societății românești. Nu sunt cuvinte mari, eu cel puțin nu le simt așa, dar practic noi asta vrem să ducem mai departe, să arătăm că se poate reuși în aceste condiții economice grele pe care le traversează societatea românească și să putem percepe societatea ca pe sau asociația și în continuare societatea românească ca pe o mare de oameni care vor să aibă mai mult decât au în momentul de față. Și mă refer din punct de vedere economic. Că vor să reușească, că vor să facă mai mult și să nu aștepte pur și simplu, eu știu, de la stat, așa cum erau obișnuiți înainte de 1989, în socialism, în socialism să le vină ceva de acolo. Practic, noi suntem stăpânii noștri. Asta este e marele avantaj și ăsta este, să zicem, un motto pe care am dorit să-l promovăm. Deci noi putem să ne ajutăm între noi, putem să prosperăm economic și... Să susțineți asociația cu cotizații și donații de la oameni de bună credință, categoric, în primul rând de la membri. Categoric, în primul rând de la membri și nu vrem să fim satelitul vreunui partid politic, deci chiar nu ne interesează de vreo apartenență politică, nu ne interesează donațiile politice, chiar le vom refuza din start. Dacă vor exista donații, vor fi din categoria membrii pe care îi vom introduce în asociație. Repet. Și care nu sunt condiționate. Care nu sunt condiționate de... Care respectă programul. Evident. Deci... Vedeți că am început să vă dau și sfaturi acum. Da, vă mulțumesc. Ținând seama că sunt cam de 2 ori mai în vârstă decât tine, trebuie să mai ascult și niște sfaturi de la oamenii născuți mai devreme, nu bătrâni, născuți mai devreme. Exact, mă bucur că domnul Oprescu a manifestat totdeauna... Îl felicităm și pe această cale pentru funcția reluată. Da, și sper că domnul Oprescu va da un sediu la care să putem să venim în vizită, pe care să-l dotăm cu literatură gratuită pentru cei care lucrează în anumite domenii, să facem o bibliotecă acolo pentru persoanele care vor să citească și nu au bani, să facem niște acțiuni comune bune. Pentru asta însă ne trebuie sediu. Sper că pe această cale va afla și domnul Oprescu că a apărut această asociație. Și eu sper să fim sprijiniți până la urmă, suntem oameni la început de drum, eu știu oameni care nu sunt, să spunem, trecuți pe partea politică, dânsul este și a fost un candidat independent, știe ce înseamnă politică, cumva s-a delimitat de orice partid și așa și reușit prin a-și relua. A demonstrat că se poate. Se poate și prin forțele proprii și credem noi că asta reprezentăm și noi. Deci o asociație care demonstrează că prin forțele proprii pot merge mai departe ca membri și ca grup de interese. Ce faceți cu persoanele din provincie? Să nu rămână un ONG cu sediu în București și membrii din București. În mod normal, un ONG de talie trebuie să aibă filiale în toate județele țării, din toate categoriile sociale, din toate etniile. Precizez treaba asta deoarece este una mai sensibilă, un punct sensibil, de toate culorile religioase. Eu nu sunt religios, sunt credincios, dar trebuie să respect poziția celor care sunt religioși. Nu e nicio problemă. Important este că ei vin pentru idealurile acestei asociații pe care ați pus-o pe picioare dumneavoastră. Cum faceți cu cei din provincie? Cum îi aduceți la asociație? Cum îi organizați? Veți face filiale în fiecare județ? Ca să repet înainte de toate, deci persoanele de peste 18 ani pot adera, indiferent de apartenență religioasă, indiferent de, eu știu, culoare politică, nu facem niciun fel de discriminare.
privința de sexului persoanelor sau de altă natură. Dar insistăm să fie persoane de bună credință, să nu fie oportuniști, pentru că ne vom întâlni personal, eu și ceilalți colegi ai mei. Nu va putea intra oricine în asociație, nu vor putea intra persoanele care au cazier, spre exemplu, cazier judiciar mă refer. Dar și fiscal? Da, aici e un pic mai sensibilă problema, pentru că cazierul fiscal, sau haideți să spunem mai corect, pe o perioadă delimitată de timp, oricine poate avea un cazier fiscal. Din punct de vedere al faptului că nu, eu știu, poate condițiile economice nu îi permit să plătească chiar la timp. Suntem înțelegători în privința asta. Dar în niciun caz, să spunem, nu vom primi persoane alienate mental sau cu certificate de alienare mentală. Și nici persoane care nu se auto-întrețin prin muncă, creație și comportare. Asta este și denumirea asociației, asta vrem să și facem. Deci este o asociație a creatorilor morali și percepem noi și economici. Adică vrem persoane relativ puternice din punct de vedere financiar sau care doresc să atingă acest prag. Să învețe de la dumneavoastră. Să învețe de la noi, cei care v-ați realizat. Pentru că din ce am văzut eu, am trecut prin documentele dumneavoastră înainte de asta, din ce am văzut eu, aveți inventatori. Da. De materiale și aparate care se vând în străinătate. Deci nu aveți numai niște... Domnul Justin Capră, spre exemplu, este unul dintre persoane care vin, nu numai domnul Justin Capră, Ioan Petric de la Buzău, de exemplu, este inventatorul aparatului Salin. Nu facem reclamă acum, să nu spunem ce a făcut mai departe. Deci e bine că aveți de la cine învăța să creați. Actul creației, ce înseamnă pentru dumneavoastră și membrii frăției pe care ați fondat-o? Actul creației, din punctul nostru de vedere, înseamnă ca orice inventator să poată... de la cunoaștere. Într-adevăr, deci o cunoaștere științifică asigură mai departe și o comportare morală, asigură mai departe crearea de bunuri care să fie de ajutor tuturor oamenilor în general și în special membrilor progresului. Categorii. Deci asta nu numai bunuri, vorba și de valori. Pe mine de ce mă excludeți? Că eu produc valori, produc destine fericite, produc hărți, produc și vișine și cireșe, că am altă pasiune. Se numește că aveți o afacere de succes sau o afacere de succes, chiar la asta ne-a referit. Și chiar vrem să atragem în primul rând oameni de succes ca să putem prezenta celorlalți membri tipare de oameni de succes. Deci de ce să nu spunem adevărul că trebuie să și învățați de la cineva? Cei care știu mai puțin învață de la cei care știu mai mult. Eu am învățat din greșelile proprii, că eu am firmă din 1992. N-am avut niciodată nicio problemă. Mi-am plătit dările la stat, am fost controlat, am fost apreciat, mi s-au adus și laude. Însă această latură, crearea de noi creatori morali, de liberi întreprinzători, eu cred că trebuie să devină o sarcină principală a dumneavoastră, deoarece societatea evoluează mai puțin prin politicieni foarte inteligenți și mai mult prin creatori foarte mulți, inteligenți, producători. Noi nu putem lipsă de creiere luminate. John Simons, în cartea 100 de minți luminate, arată că românii au dat omenirii din antichitate și până în prezent 6% dintre geniile lumii, deși ei reprezintă numai 0,3% din populația lumii. Și l-a dat pe Traian Vuia, Herman Oberst, Nicolae Paulescu, Henri Coandă, Hugo Constantinescu, George Paladi și al șaptelea, despre care știm că este român, Nicolae Tesla. Da, este dintr-o mamă istro-română. Deci trebuie să recunoaștem cinstit că John Simons nu este nici român, nici filo-român de a scris această carte. A scris o carte în care el a selectat, după anumite criterii, valorile umane. Ei, în România, valorile umane, aurul cenușiu, creierul, aurul viu, oamenii, au fost cumva acoperiți de necazuri, de înșelăciuni, de injustiție.
Trebuie să muncim mult, de aceea am spus că trebuie să porniți de la cunoaștere, dragii mei. Cunoașterea științifică a lumii în care trăim, să studiem tendințele de evoluție, ochii noștri să nu se oprească la New York, ci la Bruxelles, că deocamdată suntem membri Uniunii Europene. Eu aș prefera să ochii noștri să se oprească în primul rând în România. Bine, să se oprească în București, în mica noastră patrie România și în marea noastră patrie Uniunea Europeană, la Bruxelles. Deci noi trebuie să unim foarte bine sentimentele patriotice față de propria patrie, România, liberă, suverană, unitară, și Uniunea Europeană, care este marea noastră patrie și ne unește pe mai multe criterii, începând de la criteriul de sânge, că toți suntem europeiți. Majoritatea suntem europeiți și purtăm în noi acea geană de care vorbea John Simmons, și John Simmons e bine apreciat ca om de știință, nu putea să facă o afirmație ne la locul ei. Mă bucur că ați atins acest subiect și chiar aș vrea să punctez. Deci, până la urmă, dragi telespectatori, ce avem noi în primul rând de exportat sau ce se exportă în aceste zile din România? Și vă spun că de primul lucru și eu știu, din păcate, se exportă inteligență, materie cenușie. Deci sunt mulți români care găsesc condiții mai bune în afară și pleacă. Asta este unul dintre obiectivele asociației. Să păstrăm aici această inteligență a națiunii, să o folosim pentru viitorul acestui areal, respectiv Uniunea Europeană, și mai ales pentru viitorul acestei țări. Deci chiar am dorit să acordăm sau pur și simplu să sprijinim oamenii inteligenți, pregătiți și eu știu care pot fi convinși să meargă mai departe pe acest drum economic pe care îl putem așterne, unul ajutându-ne pe celălalt, și să-i păstrăm în țară. Asta în primul rând. Da, trebuie să păstrăm tineretul în țară, dezvoltându-le dragostea de neam, mândria de neam, dragostea de muncă, preocuparea pentru creație. Trebuie să-i ducem să învețe dragostea de neam de la bătrânii care îi mai avem și care au luptat și au ținut România liberă, de la mari inventatori și inovatori. Și vă dau ca exemplu că ar fi foarte bine dacă l-ați contactat pe domnul academician doctor Mircea Ciuhri, da, un român care a primit ofertă de miliarde de euro pentru a părăsi România și a lucrat pentru alții și nu a vrut. Are Institutul de Cercetări în București, nu-i spunem numele și adresa ca să nu fie propagandă de asta cu comercială, reclamă, dar ar fi bine să-l contactați pe domnul Ciuhri, că este un om de bună credință. I-am făcut și un interviu, din păcate tehnica nu s-a înțeles și nu pot să-l dau astăzi, dar voi da altceva astăzi. O să vă fac cunoștință cu inventatorul Ion Vâlcu, un pensionar care are vreo 18-20 de medalii de aur pentru invenții pe care, de asemenea, s-au oferit foarte mulți bani și n-a plecat din țară. Este o persoană într-adevăr bine cunoscută, domnul Vâlcu, și domnul Mircea un om de calitate. A primit oferte de miliarde de euro și a preferat să rămână aici în România și lucrează în România, tratează români. E adevărat că dânsul a învățat carte în Uniunea Sovietică, unde a ajuns academician și la noi este tot academician, că a învățat în acele institute de cercetări în care se studiau psihotronica și alte domenii destinate distrugerii, dânsul a luat din toate acestea ceea ce înseamnă creația, apărarea sănătății, apărarea vieții. Un lucru foarte bun. Da. Într-adevăr, inventatorii chiar au ceva special și vrem să-i sprijinim prin demersurile acestei asociații. Sunt oameni deosebiți, oameni care privesc cumva și partea economică și partea de creație. Exact ce a spus despre domnul Ciuhri, mi-a amintit de povestea lui Aurel Vlaicu. A creat aparate de zbor, a primit oferte din Anglia la un moment dat și le-a refuzat pentru că n-a putut să facă lucrul ăsta în România, dar a refuzat pe cei din străinătate să producă acolo și să exporte practic și inteligență și
eu știu, rodul cercetărilor sale, chiar dacă ținea atât de mult la ele, ca acestea să rămână în țară pentru viitorime. Un mare punct. Un mare patriot cu dragoste de neam și țară. Povestea lui Aurel Vlaicu este tragică și ne vorbește despre acei oameni politici care sprijină mai mult străinii decât proprii conaționali. În concret, la concursul din Elveția, avionul Vlaicu I a cucerit locul întâi înaintea avioanelor de tip Blériot franțuzești și ale fraților Wright americane. O surpriză pentru toată lumea, într-adevăr. A fost o surpriză și ne așteptam ca guvernul României de atunci să dea comenzi de avioane Vlaicu să fie comandate, să fie produse, autorul invenției să ia bani, să se îmbogățească, să continue cu alte proiecte pe care le avea. Ei bine, cu excepția lui Spiru Haret, care l-a ajutat cu bani, și a poeților și a scriitorilor români care l-au ajutat cu bani, nimeni nu l-a ajutat cu bani, guvernul a încheiat un contract cu firma Blériot și au importat aparate de acolo. De ce? Că ieșea comisionul, exact ce s-a întâmplat după mult prea multe interese, din păcate, da. Chiar se repete istoria uneori și Nu e normal să se repete istoria. Noi trebuie să eliminăm din viața publică persoanele care își fac din România moșie. România este patria noastră comună. E mama noastră, cea din tâi. Prima dată, orice om se naște cu două mame, o mamă care îl naște propriu-zis și o mamă pe care s-a născut, Maica noastră, patria România. Mai am o întrebare la dumneavoastră. Ce doriți de la noi? Cei care venim către dumneavoastră, ne plac ideile, ne plac programele, dar în concret, eu, de exemplu, sunt scriitor, profesionist și horticultor amator. Ce așteptați, de exemplu, de la unul ca mine? Că tot v-ați dat drept exemplu, este simplu. De la un scriitor așteptăm să ne Eu vă propun ceva. Vă rog. Răspunsul va fi mai lung. Haideți să luăm o pauză de publicitate și după aceea dați răspunsul pe larg, să-l audă, să-l înțeleagă toți telespectatorii care ne urmăresc. Publicitate înainte de toate. Publicitate. Știți unde mă găsiți. Mulțumim. M-ați chemat? Da, în pachet scria că avem aer condiționat și... Uitați. Poftiți. Glumiți. Știți cine suntem noi? Suntem cetățeni europeni și avem drepturi. Dacă pachetul turistic nu corespunde ofertei inițiale, ai dreptul să ceri respectarea acesteia sau despăgubiri. E dreptul tău. Acționează. Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. N-am programat nimic, n-am aranjat nimic, nu ne-am vorbit nimic, nu ne-am certat niciodată și nu se certă nimeni. Asta vreau și eu să fac la Cafeneaua Politică, unde nu vor veni numai politicieni, vor veni și oameni din societatea civilă, oameni de cultură. Deci voi face dialog, asta avem nevoie în societate. Vreau să facem un panoramă a ce se întâmplă în Europa, a ce se va întâmpla și la Consiliul European. Horia Alexandrescu vă așteaptă la Cafeneaua Politică în fiecare vineri numai la Giga TV. Despre sunet de înaltă definiție și noi unități de stocare cu viteze din ce în ce mai mari sau despre ce fel de hărți ne mai oferă cei de la Google și, bineînțeles, noutăți din târgul celor 3DE, vom vorbi sâmbătă aceasta la IT Station. Puteți să explicați telespectatorilor deci, ce așteptați de la noi și de la dânsii?
În primul rând, de la oamenii de succes așteptăm o îndrumare către afacerea pe care au promovat-o ani în șir și de rețeta succesului propriu-zis. Deci chiar am dorit această rețeta succesului și în pașii respectivi, greutățile pe care le-au întâmpinat, experiența de viață. De asta niciodată nu vom da la o parte sau nu ne vom da la o parte în a accepta persoane cu experiență mai în vârstă decât noi sau, cum bine a spus, născute mai devreme, și chiar vrem să fim capabili să ducem acest drum mai departe pe care l-ați început dumneavoastră. Ca horticultor, v-ați dat ca exemplu, este bine să ne diversificăm. Știu și din proprie experiență și din experiența altor oameni de succes că nu este bine să facem o simplă mică afacere, că este bine să ne diversificăm în aceste afaceri, în aceste domenii, pentru a putea ajuta un domeniu către celălalt în momentul în care situația economică, eu știu, s-ar înrăutăți, exact cum se întâmplă în zilele noastre. Asta dorim noi, membrii asociației Frăția Creatorilor Morali Români, să realizăm. Să luăm ce este mai bun de la cei dinaintea noastră, să perfecționăm lucrurile și în același timp dacă se poate, să inovăm și să găsim noi soluții pentru a merge mai departe în societatea românească, din punct de vedere economic și social, evident. Da, este foarte bine ce gândiți dumneavoastră. Trebuie să depășiți generațiile noastre. Progresul se realizează prin faptul că fiul își depășește tatăl și nepotul depășește și pe bunic și pe tată. Numai astfel a crescut omenirea treaptă cu treaptă până la nivelul actual de cunoaștere, care nu este deloc nivelul ultim. Ne minunăm de telefoanele mobile, de televizoare. Nu, noi aveam deschis porțile cunoașterii. La ora actuală încă nu știm complet cine este om. A vorbit înaintea noastră un medic niște lucruri foarte interesante. Am vorbit și în pauză cu dânsul. Deci noi suntem axați pe cunoaștere. Trebuie cumva să concentrăm tânăra generație, mai precis să începem de la copii și adolescenți, să le concentrăm atenția către cunoaștere. Ați văzut că avem o situație dezastruoasă. Am spus un cuvânt greu, dar... Eu spun o situație grea, deci e bine să prezentăm situația cât mai pozitiv. În momentul în care un sfert din tine nu se prezintă să-și dea bacul, eu spun că e o situație dezastruoasă în această țară. Când eu am dat bacul, toată lumea a dat bacul. Unul a luat 4, unul a luat 5, unul a luat 10, dar toți am fost prezenți. Sunt niște tineri debusolați, din păcate, pentru că n-au modele viabile. Deci a avea modele, eu știu de oameni care au succes prin a da tunuri financiare sau oameni de succes care prin acțiunile lor oneroase reușesc să strângă o mare sumă de bani într-un timp scurt, nu este viabil. Un model viabil, mi se pare, e unul de muncă cinstită, unul de creație, așa cum bine a spus mai devreme, și în același timp de o comportare morală cât mai aproape de valoarele acestei națiuni. Adică dumneavoastră îmi spuneți că nu este un model viabil adolescenta porno sau alte asemenea eroine lansate pe anumite tabloide. Este treaba fiecăruia ce face, dar televiziuni. Până la urmă este libertatea fiecăruia să se exprime. Nu vrem să îngrădim pe nimeni în acțiunile lui, dar vedeți dumneavoastră toate aceste exhibiționisme, ca să zic așa, de intelectuale și fizice, nu duc decât către cel mult, către o reclamă gratuită, către lucruri facile, către bani facili și care pot fi la fel de ușor răspândiți. Deci este vorba de un stil de viață ușuratic și irresponsabil. În momentul în care tânărul, adolescentul, nu cunoaște deja ce valori are de respectat, ce valori are de îndreptat, ce valori are în viitor de apărat, atunci se pune problema cine i-a învățat și cum i-a învățat. Îmi pare bine că și dumneavoastră, la fel ca și noi, dezavâăm falsele modele și căutăm modele în creatori, în inovatori,
în diplomați de bună calitate, în politicieni de bună calitate, că trebuie să avem și din ăștia, deoarece orice țară trebuie condusă politic. Ei, pentru aceasta noi trebuie să fim răi. Răi. Adică trebuie să spunem foarte clar, pe noi nu ne interesează, pe noi nu răi în concepțiile lor, a celor care vor să transforme națiunea română într-o turmă de imbecili, eventual mistici, trec pe lângă biserică, fac cruce, merg mai încolo și săvârșesc infracțiune. Nu, e clar că nu au nici credință, nu au nimic. Aveți dreptate și, într-adevăr, sunt aceste modele ușuratice de viață, sunt ușor de preluat pentru că sunt foarte facile. A te distra la nivelul unui adolescent sau a te expune cu lucruri originale, într-adevăr, pare un mod de viață. Dar dacă stăm să ne gândim bine, până la urmă, viața înseamnă și altceva decât o distracție continuă sau un exhibiționism continuu sau pur și simplu o șocare a opiniei publice continuă. Practic, lor le trebuiesc niște șocuri, de asta zic că sunt în mare parte debusolați, în mare parte îi cunosc și cred că ei știu bine la cine mă refer și am aplicat și eu și sper și ceilalți de o vârstă cu mine sau poate chiar mai în vârstă să le aplice câteva șocuri de genul acesta cald-rece pentru a-i transforma în niște lame care să taie această pânză a economiei dezastroase pe care o avem. Alături de cei pe care i-ați criticat, și am criticat și eu, sunt sigur că și proprii părinți îi critică, România a dat din rândul adolescenților și a tinerilor niște valori extraordinare, pentru care eu, dumneavoastră, întreaga națiune, suntem recunoscători și îi felicităm. Mă refer la cei care au învins la NASA și au fost aleși cu proiectul lor. Mă refer la Olimpiadele de Astronomie, unde studenții noștri, elevii noștri de liceu au depășit pe mulți alții. Mă refer la un Costel Busuioc care a plecat de la oi, a ajuns la lopată și un model de succes de urmat. Un model de succes de urmat. Multă muncă, multă transpirație. Multă muncă, multă transpirație. În momentul când a reușit, eu eram foarte mândru și cineva a spus, hai mă, te mândrești cu țiganul ăla? Și am spus, țiganul acela a reprezentat România cu brio într-o situație dificilă. Nu mă interesează dacă are și sânge de țigan, mă interesează că este cetățean român. Noi trebuie să învățăm treaba aceasta, să ne respectăm din nou între noi și să dispară ura interetnică semănată de dușmanii acestei națiuni. În copilăria mea, în adolescența mea, n-a existat ură interetnică. Eu am avut colegi evrei în Iași. Vă dați seama, la Iași era zona de evrei. Am avut evrei, am avut ucrainieni, am avut țigani și niciodată nu a existat între noi o râcă pe temă etnică. După 89, cineva a venit cu ideea, partide etnice, societăți etnice și așa mai departe, uitând că noi, conform legilor universale, zic eu și divine, ne metisăm continuu. Cei care ne-au creat, eu presupun că sunt mai mulți decât un singur Dumnezeu, niște subordonați al lui Dumnezeu. Dumnezeu este mult mai măreț. Cei care ne-au creat după același model. Gândiți-vă că schimbăm între noi sânge și organe. Ne metisăm între noi în orice formă. Învățăm unul de la altul multe. Ca atare, eu aș vrea să sting ura interetnică din România. Am încercat, am mulți prieteni maghiari, am prieteni secui, am și scris despre ei în romane. Contează fiecare ce gândim până la urmă. Deci chiar n-ar trebui să existe niciun fel de bariere. Eu aș spune să introduceți în programul dumneavoastră de activitate un sector de propagandă pentru dispariția vechilor racile. Ura interetnică, ura interconfesională, pseudoștiințele imprimate cu agresivitate prin mass media și altele. Când vorbesc de pseudoștiințe, vorbesc în primul rând de astrologie. Eu vin direct de la salonul de inventică de la Iași, ca atare arăt puțin obosit pentru că am plecat astă noapte la ora 3:30 și n-am mai trecut pe acasă. Ei bine, acolo la acest salon de inventică am văzut multe lucruri făcute de ucraineni, Colceac.
ucrainean. În acea zonă însă nu a existat niciodată tulburări interetnice. În Moldova, unde sunt atâtea etnii, 11 sau 12 etnii, în Dobrogea, unde sunt iarăși 8 etnii, nu găsiți ură interetnică. În schimb, niște indivizi s-au lansat în politică cu program de ură interetnică și mă refer în concret la UDMR. De la bun început a avut un proiect antiromânesc și anti-maghiar și antisecui, pentru că a făcut rău propriilor conaționali. Deci ar trebui să faceți mai mult pe linia asta, să faceți un grup de lucru. Aici vreau să punctez un pic, dacă îmi permiteți, este pozitiv sau de dorit din punctul nostru de vedere și chiar vom merge pe această linie, pentru că sectorul economic apropie toate naționalitățile, apropie toate, eu știu, religiile sau de fapt le stinge aceste animozități. Asta e cel mai important de observat. În momentul în care ai un interes comun, lași deoparte de orice fel de altă preocupare, să zicem, care te-ar putea dezbina. Și este o cale de urmat. Este practic nu numai o cale, ci o soluție pentru această societate românească în dificultate. Nu numai noi suntem în dificultate, lumea întreagă e în dificultate. Uitați-vă peste tot, dar practic putem trece aceste bariere și să lucrăm împreună. Da, dar nu le-am avut. Noi nu le-am avut. În perioada socialistă, după invazia sovietică, după ce am fost ocupați de sovietici până în 58, după aceea n-a mai fost niciun fel de ură interetnică. Nici măcar nu se punea problema să spui ce etnie are. Noi ne întreceam la fotbal. Cine e cel mai bun la fotbal? Zorilă. Era țigan de origine, nu contează. Cine e mai bun la matematică? Otoman, român. Cine e mai bun la cutare? Struliciuc, ucrainian. Nu conta. Important este să introducem meritocrația. Eu zic că asta e, deci meritocrația ar trebui să fie... Ați spus degetul pe rană și punctul pe I. Meritocrația. În țara aceasta s-au întâmplat multe lucruri în ultimii 22 de ani, dar și înainte, mai ales din 80, de când dictatura ceaușistă s-a insinuat cu putere. Vă întreb pe dumneavoastră și întreb și telespectatorii, la ora actuală funcționează meritocrația în România sau nu? Din punctul meu de vedere, și v-am zis că sunt un optimist incurabil, sau mai degrabă un optimist format să fiu incurabil, ca să mă exprim așa, nu. Acesta ar fi răspunsul, dar se tinde acum. Deci în momentul în care unele modele, sau nu mă refer neapărat la oamenii politici sau oameni de cultură care au eșuat, poate lamentabil la un moment dat, în a prezenta națiunea română, mă refer. Dar în momentul în care aceste modele au dat atâtea rateuri, începe să se observe o nuanțare, o tendință spre a promova oamenii meritoși. Până la urmă, cineva trebuie să facă treabă, ca în orice societate. Că se numește ea de societate comercială sau societate umană, cineva trebuie să meargă mai departe cu aceste programe și cu practic avansarea spiritului uman. Nu cred că spun cuvinte mari acum. Deci e vorba de a selecta, a promova cu eforturile proprii ale dumneavoastră, ale asociației și a celor care vor veni alături de noi. Să promovăm oameni meritorii, indiferent de etnie, de apartenență religioasă, de orice alt criteriu. Meritocrația, dar meritocrația se combină, zic eu fericit, cu democrația. Am ajuns noi la faza aceea de democrație în care să recunoaștem, eu, Pavel Curuț, sunt mai slab scriitor decât Xulescu și stau cu minte în banca mea, îl admir pe Xulescu și îl laud. Am ajuns în faza aia? Eu zic că tindem și aș vrea mi-ați dat o idee foarte interesantă și chiar aș vrea să vă propun să facem câteva cursuri de arta succesului. Deci asta ar fi o fază premergătoare în reușita unui om, indiferent de domeniul de activitate pe care îl are. Că este un director de bancă, că este un prosper afacerist privat,
sau pur și simplu că a reușit într-un domeniu, IT, spre exemplu, că este la mod acum, trebuie să aducem aceste imagini de oameni în fața noastră, să le prezentăm, să-și spună povestea aceasta de succes, să își prezinte etapele prin care au trecut, poate și greșelile, pentru că așa cum mulți v-au luat pe dumneavoastră ca și etalon de reușită în viață, așa se poate întâmpla și cu această tânără generație. Noi, cei care vor veni după noi, oricând este un model de urmat și chiar am dorit să vă urmăm. Eu am observat ceva, domnul Raciu, dacă îmi permiteți. Am observat ceva la nația română. La o parte din nație, că națiunea română este totuși puternică, dovadă că de 3 milenii este neclintit aici, în jurul arcului carpatin, și n-a s-a schimbat nici o uimire pentru multă lume, într-adevăr. Suntem o enigmă, că de 7 milenii stăm aici, 7 milenii, 7,5 milenii, stăm aici, avem aceleași obiceiuri, credințe și mai departe. Am observat la evrei, între care am trăit în copilărie la ea, și un obicei. Dacă unul dintre ei era mai bun, toți îl ajutau să reușească. Și apoi se lăudau. Harry Feingold este cel mai bun. Harry Feingold este cel mai bun. Toți un model de unitate fantastică. Deci chiar asta trebuie să urmărim și noi români. Am întâlnit la români un obicei prost, să moară și capra vecinului sau să moară vecinul să ia o capra. În loc să se bucure că un român a câștigat ceva mai mult economic sau glorie, că și gloria se câștigă, e marfă foarte grea, se câștigă greu și se păstrează și mai greu. Și mai greu, într-adevăr, da. Deci în loc să laude, uite măi, ăla e de-a nostru, întrebați orice evreu și o să zic eu, Freud a fost evreu, Einstein a fost evreu, noi am dat umanității atâția oameni de știință și nu poți să-i combați, pentru că știu toți până la cel mai mic, ultimul om din comunitatea lor, din țară sau din străinătate, din diasporă, știu care le sunt valorile. Noi nu știm să scoatem în evidență valorile. Vă propun ca de asemenea să facem un centru de cercetări și să scoatem câteva cărți despre eroii noștri în domeniul creației și al cunoașterii creației și comportării morale. De ce? Până acum noi am fost învățați de mici să luptăm. Da, dar a fost o națiune călită în lupte, pentru că așa a fost soarta noastră. De mici am învățat să luptăm. E acum trebuie să învățăm de mici să creăm. Și asta înseamnă povești speciale pentru copii despre creație. Eu am început deja, am scos primul volum, Minți luminate și suflete curate. Pentru adolescenți, pentru tineret și așa mai departe. În așa fel încât să ajungă să spună cu mândrie, eu sunt român, sunt din același neam cu Vuia, care în 1907 s-a ridicat cu avionul și v-a demonstrat că se poate zbura cu mijloace mai grele decât aerul. Vreau să vă spun, de exemplu, o chestie care m-a durut. În momentul în care Lucian Bute a fost snopit în mod nedemn, eu am pus o întrebare, nu cumva a fost o psihotronică înainte, pentru că în interviu am spus, doamne, m-am simțit drogat, m-am simțit hipnotizat. Și modul de comportare indica, după câte știu eu, un atac psihotronic, eventual, nu cumva de la partea oficialităților engleze. Onoarea englezească e fără cusur. Am lucrat între englezi și am un respect deosebit. Dar un fanatic, admirator al celuilalt boxer sau dintr-o grupă de huligani, putea foarte bine, în timp ce Bute urca treptele să treacă corzile, dintr-un aparat de fotografiat să facă țac. Și în loc de fotografie se transmită o imagine, o imagine însoțită de sugestia de a nu boxa, de a se lăsa bătut. E simplu. Asemenea arme există, le puteți găsi pe internet. Dacă testați pe internet Vladimir Putin și armele psihotronice, vedeți ce au rușii. Dacă testați United States of America and Psychotronic Weapons, vedeți ce au americanii. Numai noi nu avem și mă îngrijorează faptul că liderii politici și militari și ai serviciilor secrete nu fac din asta o problemă. Pentru că orice lider de-al nostru ar putea fi lovit. Însă de ce m-a dorut la Bute? Eu îl jeleam
că în mod sigur a fost lovit psihotronic și în tine omul ce dă-te de aici, că ăsta a făcut blatma, a luat banii, știu. Și cum nu ți-e rușine? Băiatul ăsta e de o curățenie sufletească extraordinară. Ne-a reprezentat cu mândrie, cu demnitate țara de atâtea ori. Crezi tu că se vindea el pentru niște bani? Comportamentul lui în timpul boxului nu era de om care se vinde. Când se vinde un meci de box, se vinde cu spectacol mare, se face spectacol, se bat, până în ultima clipă se schimbă sorți și așa mai departe. Acum profit de această situație și atrag atenția organelor în drept, respectiv în primul rând serviciilor secrete, că armamentul psihotronic funcționează. Și dacă dumneavoastră spuneți că nu există, intrați pe internet și vedeți-l că există, funcționează în toate țările lumii și probabil și la noi. Adică și sigur și la noi, pentru că mai multe persoane au fost afectate. Dacă îmi permiteți să comentez un pic vis-a-vis de asta. A spus mai devreme că noi dorim să moară capra vecinului. Eu aș lua de partea bună a lucrurilor, dacă există așa ceva, în sensul că de orgoliu și ambiția uneori pot să motiveze niște oameni. Evident, nu spre a da în cap aproapelui, ci de a concura cu el la modul cel mai loial. Să vei pe vecin model pe care, să zice, îl ajung și îl depășesc. Măcar să-i recunoști meritele în sinea ta și chiar dacă nu o faci de față cu el sau de față cu alții, măcar să mergi mai departe. Da. În sinea ta să spui, e mai bun ca mine, trebuie să-l ajung. Trebuie să ajung pe calea aceea, deci trebuie să merg pe calea aceea. La fel și la Bute, ar trebui să privim partea bună lucrurilor. E doar un meci până la urmă pierdut. Are o carieră întreagă în față. Dar trebuie să fie ferit. Trebuie cineva neapărat, fac un apel la serviciile secrete române, un specialist în arme psihotronice să-l însoțească pe Bute la Olimpiadă. Să verifice că nu este atacat. Eu am discutat și cu câțiva medici, psihiatri și câțiva psihologi. Același lucru mi-au spus că au avut impresia că ori s-a pus ceva în mâncare și l-a adus în starea aceea de moleșeală, ori a fost lovit psihotronic. Într-adevăr, deci a fost o părerea mea, tipică. că eu am impresia, câteodată, domnule, am rămas singur cu părerea asta și atunci mă trezesc că vin oamenii și spun, domnule, bine că ai avut curajul să o spui, gândeam și eu la fel, dar n-am putut să o spun. Eu spun foarte clar, Bute este o valoare națională, un copil cu un suflet foarte curat și cinstit, n-a vândut meciul. Orice valoare națională trebuie susținută. Și asta trebuie să-l susținem din toate inimile noastre. Acum, revenind la educația care vreți să o faceți, acum spune, cam ce educație vreți să faceți în această frăție a creatorilor morali români? În primul rând, am dorit să educăm membrii de acestei asociații, cât și celelalte persoane. Și aici aș face apel la oameni ca dumneavoastră care pot face diverse simpozioane, diverse cuvântări și să-și prezinte opiniile, să învețe practic sau să reînvețe românul să aibă o atitudine sănătoasă de viață, o atitudine prin care își dorească reușita, să fie readus pe calea succesului, dacă nu spun cuvinte prea mari. Și aș vrea să mai fac o precizare. Unul dintre scopurile asociației noastre, în afară de educație, este de consultanță. Deci vom acorda consultanță gratuită în orice domeniu de activitate de care respectiv omul are nevoie. Îi vom arăta că avem specialiști în multe domenii, de la juridic, economic, social, și literar. Și avem câțiva scriitori. Într-adevăr. Și ziariști. Partea boemă nu trebuie în niciun caz dată la o parte, ba chiar dimpotrivă. Este un motor al... Bine, am înțeles. Acum sunteți la început de drum, vă vom ajuta cei care credem în ce credeți și dumneavoastră. Vă mulțumim foarte mult pentru prezența la și eu vă mulțumesc pentru invitație. Și sper să veniți peste vreo jumătate de an cu niște rezultate care să încânte pe toți telespectatorii. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc și eu și o emisiune bună în continuare. Stimați telespectatori,